Consiliei Prefectului. La mulți ani, să vă doresc multă sănătate și fericire alături de cei dragi. La mulți ani, giurgiuveni, vă iubesc și vă respect. La mulți ani, România, la mulți ani tuturor românilor. Așa să ne ajute Dumnezeu. A fost o zi în care mulți giurgiuveni au lăsat deoparte grijile și treburile cotidiene ca să asiste la acțiunile dedicate zilei de 1 decembrie. Parada militară care s-a desfășurat în fața primăriei a fost deosebită, după părerea celor care au asistat. Cum vi s-a părut parada? Foarte frumoasă, deosebită, foarte bine organizați, frumos, foarte frumos. Foarte frumos, foarte frumos. Spune tate și tu, două vorbe aici. Foarte frumos. Excepțională, foarte frumoasă și am apreciat mai ales marșul tinerilor de la final, care a fost foarte inedit. Vreau să spun că n-am mai văzut de mulți ani și chiar am fost plăcut, surprins, deci m-a impresionat, deci a fost ceva deosebit. Mesajele transmise de oamenii prezenți astăzi la manifestări au demonstrat că giurgiuvenii nu și-au pierdut patriotismul și că poartă în suflet mândria de a fi român. Ce mesaj aveți astăzi pentru român? Să fie sănătoși, să fie liniște în țară, bucurii, sănătate, să le dea Dumnezeu pe unde sunt plecați. Să aibă răbdare și că va fi și mai bine. Pentru românii, cum să spun, România să trăiască veșnic și să fie demn de înaintașii noștri, să ia ca model, să purcea de la fel cum au făcut, să lupte până la ultima pică. Multă sănătate și la mulți ani! Pentru al doilea an consecutiv, printre giurgiuvenii aflați astăzi la acțiuni, a fost și binecunoscutul Stelian Ogică. La mulți ani, multă sănătate și să sperăm în schimb într-o schimbare mai bună. Chiar și cei care nu au putut fi prezenți astăzi la manifestările dedicate zilei de 1 decembrie au dorit să fie alături de giurgiuveni cu sufletul și au transmis acestora cele mai calde urări de la mulți ani. Cu prilejul Zilei Naționale a României, doresc tuturor românilor să aibă parte de bucurii, sănătate, fericire, prosperitate, noroc, iar sărbătorile de iarnă care se apropie să le aducă multe bucurii și multe speranțe. La mulți ani România, la mulți ani români de pretutindeni, să dea bunul Dumnezeu să aveți parte de bucurii, de împliniri, să fim mai buni, să fim patrioți. Dumnezeu să binecuvânteze România, Dumnezeu și Sfântul Andrei să-i ocrotească pe românii de pretutindeni. La mulți ani, românilor, și trăiască România! Bravo!